Bună, prieteni, aș vrea să vorbesc acum de o opțiune de second job foarte populară în Canada. Poate nu numai în Canada, chiar și în România. Vorba de livrare de mâncare. În România, sistemul este foarte prost, ca de obicei. Trebuie să te angajezi la o firmă parteneră, să-ți plătești tu cartea de muncă, să plătești comision la firma parteneră 15% și cu ce bani mai rămâi? O bătaie de joc. Aici, nu trebuie să-ți deschizi firmă, nu trebuie să ai firmă, nu trebuie să mergi la un partener, nu trebuie să plătești niciun comision. Ai statut de self-employed, completezi aplicația pe site-ul firmei de livrare de mâncare și se poate întâmpla chiar în aceeași zi să poți să începi să lucrezi. Și se poate lucra cu mai multe firme de livrare în același timp. Dacă locuiești într-un oraș de 100.000, 200.000 de locuitori, atunci distanțele între clienți, restaurante sunt destul de mici și poți să lucrezi cu 3 aplicații diferite în același timp. Eu așa fac, ca opțiune de second job, lucrez cu DoorDash, Skip the Dishes și Uber Eats. Nu zic că am avut odată 5 comenzi în același timp și nu mai știam ce parte să iau. Dar le-am rezolvat fără nicio problemă și fără să fiu penalizat de vreo aplicație. Deci, ca opțiune bună pentru venituri suplimentare, foarte ușor de făcut, foarte simplu, doar trebuie să ai o mașină sau se poate și cu bicicleta sau cu scooterul. Am avut și întâmplări haioase. Am mers noaptea la drive-thru la McDonald's și aveam comandă de la fiecare aplicație. Deci 3 comenzi diferite. Și ajung la geam și spun: dați și mie, vă rog, comanda X de la aplicația Y, comanda Z de la aplicația W. Deci s-a uitat la mine și a zis: băi, tu ești nebun? Ai câte o comandă de la fiecare aplicație în același timp. Deci super coincidență. Sau am avut o comandă de la Skip the Dishes, o comandă de la DoorDash și clientul era același. Deci făcuse cu soția un pariu să vadă de la care din aplicații vine mai repede comanda. Și s-a trezit cu comanda în același timp pentru că, le-am dus eu pe amândouă. Deci, tot felul de situații. Sau comandă de la supermarket, anulată de către client și mi-au rămas cumpărături de peste $300. Aici nu trebuie să duci cum fac în România. S-a anulat comanda, dacă n-ai adus-o în 24 de ore înapoi la partener, plătești mâncarea sau cumpărăturile de la supermarket. Le plătești tu din buzunarul tău. Auzi și tu ce nesimțire pe românii noștri. Aici, dacă se anulează comanda, își rămăție mâncarea sau cumpărăturile de la supermarket. Diferență uriașă, de la cer la pământ, între România și Canada. Diferențe de cultură, de mentalitate, orice poți să spui. Asta este, ce să facem.